dau seldă și Da, se mașină. aude mașina. Păi hai să nu mai filmăm. Atunci. Hai, salutare toată lumea, noi este Andy și bine v-am regăsit, dragii mei, la episodul al 5-lea din Survival. Al 7-lea. Așa, ba nu, și la altul e la al 5-lea. Al meu e al 7-lea. Ba nu, Așa. Uită-te să vezi. Al lui Andy nu știu care e, dar vă spun că al meu e al 7-lea. Sunt un mare. Dar tu când ai câștigat? Auzi, dar tu când ai câștigat, da chiar? Nu știu, eu ți-am zis că sunt bun la Survivors. Oh, și pantaloni. Eu ți-am zis că sunt la Survivors. Stai că eu nu te văd. Mă vezi? Nu. Uită. Uită, bă. Ia să-mi zic ăștia, Team X, rog, Team. Și că ia uite, Team X, boss, haide. Uite, mi-a zis un VIP, Team. Ia uite, Axe, 5, Tim. scrie, da, ok, Team X, da, uite, vezi, nu mai e, deci văd numai X, Team, că văd că am, Eu nu te văd, na. vii după mine. Tu ești lângă VIP? Nu, vin eu după tine, da? Și te văzesc. Și dacă dăm fail la filmarea asta, eu mă împușc. Orice ar fi, o postăm. Da, hai. Hai, du-te. Mă vezi acum? Da. Hai. Mam, din prima 17 supraviețuitori. A murit unul. Du-te, nu contează. Ia că vin ăia după mine. Ia uite-l pe ăla. Îl omor oricum, chiar dacă i-am zis că fac timp. Nici nu știu cu cine fac timp, dar mă rog. Pe Gata. toți care fac timp îi omor pe la spate. Putem să ne batem. Vii să mă păzești? Da, vino. Vin după Ce-st? mine. Eu îl iau. Eu îl iau. Dacă e ceva de iron, îmi dai mie, că eu am Bă, dă-l! Ce să-ți dau? Dă-ia! Haide, stai că tu ai primit. Hai, frate, dă-mi! Că n-am chef să mor de la... Uite, ia uite-l pe ăsta, vină și ajută-mă. Cât de prost să fiu și eu. Ce mă, tu vrei bătai? Bă, tu vrei bătai? Ia. Îi mai dau un hit, mă, și moare. Gata, hai. Ia-i tu sabia. Tu ai văzut cât mi-a scăzut ăla? Să mă arunc răpuiceni. Ce? Da, dă-mi mie lucrurile de iron. Te rog eu că eu să mai așa, știi, și tu nu ai. Și dă-mi mâncare neapărat dacă vrei să te păzești. Dă-mi mie lucrurile de iron, da? Și tu îmi dai pantalonii de chain. Da. Oricum, Gata, mi-au... A, nu, credeam că mi-au dispărut. Uite, Ți-am aruncat, nu știu dacă ți-au venit. nu, ia-i pe tine. Nu i-am. Ba da, ia. Să o iam. Ia-i, mă, tu nu vezi. Hai, ia-i. Uite, e un Steve cu un topor. Unde ai văzut un chest? Aici, uite-l. Ia-mi pe mine, da? Îmi pun... Acum, bine mă că ți-am dat, că am găsit și eu. Îl vezi? Sau... Ai un iron ingot. Nu. Sau... Nu, n-am. Dacă aveai, îți dădeam și aveai și tu o sabie de iron. Ne ducem pe ăla că e cu mâna goală. Uite, am găsit și un... Aoleu, eu nu pot să mă ridic de aici. Cum să nu poți, mă? Cred că-i luat chestul ăsta. Nu-i luat buți de iron. Tu ai buți de chain. Da, și? Păi ca să știu dacă nu să ți mai dau pe ea de chain, știi. Am valori. Bă, dar dă mâncare că am minus 3 vieți. Și eu n-am mâncare. Păi era 3 sticuri acolo, de ce nu le-ai luat? Că eu ți le-am lăsat. Nu știu. Ai de mine. Și era și în cestul ăla mâncare. Și de ce nu ai luat? Nu știu, lasă, hai, vină să-l omorâm pe ăla. Uite că mai e un chest aici.
Hai, Dacă- ia-ți tu buții. Eu am bus de chain, lasă. Nu de iron. Stai să-mi pun, De iron erau, mă. Ah. Unde ești? Uite-l acolo erau. Am gata. Jos. Căcat în chestul ăsta. Toată mâncarea au furat ăia. Putem cu un chest, cred Eu că... l-am văzut la copac. E al meu. Iau eu încă un E ex de- de iron. Ex de... Nu e mâncare. Dar unde să... Eu sunt mă player. Uite, ăla aici chestul meu. Sunt două. Uite încă un player. Uite pe Steve ăla care i-a avea toporul de... Să nu sară pe mine, oricum îl va... În sfârșit mâncare. Vezi că sare. Să sară. Ba nu, Să am full hunger. De ce? Așa. Hai A că fugit! Hai, vină după el! Vină după el! Să-l omorâm. Ce mai era în Pe chest? bune n-are nimica. Are Ba da, are un ex. ăla, da. Poate ne duce la alții. Ce dacă suntem doi, îi omorâm, avem și armură foarte... Ai, mă, ce frică! Păi tu n-ai fugit? Hai, frate! Lolule, ești un lol, urât și împuțit. Împuțitule, împuțit... Să nu dea foc! Iubi! Iau eu flintul. Dă-mi-l mie! De ce? Mama, am 3 torturi! Și eu am un flint. Hai să-ți dau și ție un tort. Nu, mie nu trebuie, eu am 3 Ba pâini. da, că ți încarcă tot. De exemplu, vine unul, pui tortul, mănânci rapid, uite. Pui tortul aceea, mănânci așa, gata. Și ai Stai să toată pun viața tortul. full. Gata. Păi de ce mă l-ai pus? Când era cineva pe tine să te omoare. Hai, lasă. Pun flint, îmi iau flintestilul? Folosesc flintestilul? Da, dă-mi-l mie dacă nu-l folosești. Dar mie să-mi intri tu în el. Ia, dar mie nu-mi dai foc cu el. Nu, dacă intri... Păi tu oricum nu vezi focul. Hai. Mersi. Eu-l folosesc. Dar nu Uite, de exemplu, am pus foc aici. Tu-l vezi? Nu. Păi vezi? Stai să-l sting. Hai. Da, dar eu nu... Dar tu-l vedeai dacă îi dădeam eu? Uite aici acest. Bă, frate, deci am găsit Dezmecin. 4 botoși de iron. Ce naiba? Haide. Da? Da? Încă un chest. Bravo, hai, vino. Nu știu dacă ai luat. Ia-l. Nu cred că ai luat. Ia lingorile și dă-mi-e. Dă-mi-le mie. Haide, eu am 5 de iron în total. Tu câte ai? Pe bune. Tu câte ai? Una. Una îți dau... Și ne facem amândoi, Sebi. Păi eu am. Ce? Eu am Diamond X, care e cât... Și eu unde vin? Uite, du-te în față. Vezi? Vrei să-ți arăt ceva? Dă-mi e flintestilul. Mai bine că eu intru în foc dacă e. Știi? Iupi! Special am făcut-o. Și mori? Nu. Ia cât mai e. Mai dăm puțin. Mai dăm puțină mâncare. Pe bune nu mai ai? Am 3 potato. Ia-i. Mersi. De ce? Scuze. Hai că mă regenerez pe ăștia. Dar stai puțin. Deci tu nu dai foc, da? Cu flintestilul. Nu, mă, n-am pus niciun foc. Bine, am pus 2 de astea. Da, dar în deathmatch, uite încă un ăsta. Ba da, dar să nu... Ha, e ceva de... Un iron. Dar las. Că eu am Păi inventarul. nu fă vino, unde găsim rapid un de ăla, să ne facem? Crafting? Da, Nu știu. să ne facem. În case trebuie să fie. Să-ți fac ție o savie de iron și una de... Aoleu, iron door. N-are nimica. Ne ducem în ea și o spargem. Tu nu te duci în ea. 4, 3, 2, 1. Mihai, nu da în mine. Unde să ia? Epic banana! M-a omorât. Pe bune? Hm? Unul are hack foarte frumos. Foarte frumos hack-ul. Da, puteți să-l vedeți.
La ce care? Mă urât-o. Și Andy! mai sunt 2. Dacă vreți să vedeți continuarea, vă uitați pe canalul lui Andy la acest videoclip. Insanity Edition. Și Andy a mai rămas cu... Ăla m-a omorât pe mine. Nu! Și Andy a pierdut și el. Mai era unul, stai că vino și dă-n ăsta care m-a omorât. Unde e? Nu știu, a murit. Hai frate, mai dădea un hit. Taci, nu mai țipa. Bine, cam atât a fost și acest filmuleț. Vă mulțumim de vizionare, bye!